Lăudat și binecuvântat să fie Iisus. Dar doresc ca Domnul Iisus Hristos să fie binecuvântat în dimineața asta și lăudat să fie El. Glorie Lui, mărire Lui, cinste Lui, slavă Lui, trăiască Iisus. Acela care pentru noi o plâns și o suferit, mărit să fie numele Lui. Aș dori ca Domnul Iisus să binecuvântează toți prietenii mei, pe care cunosc și pe care nu cunosc. Doresc ca Domnul Iisus Hristos să binecuvântează bolnavii din spitale care astăzi așteaptă o mână de salvare, o mână de mângâiere. Și doresc ca Domnul Iisus Hristos pe cei care trec prin încercări și prin boli și prin suferință să le ridice și să-i spui la o stare plăcută Domnului Iisus, mărit să fie numele Lui. Eu doresc să cânt câteva cântări, adică o cântare spre lauda Domnului Iisus din toată inima și zic ca bunul Dumnezeu să ne binecuvânteze și îmi cer mare iertare la unii care mă cunosc, probabil de pe Facebook, și suntem păcătoși. Scrie Scriptura destul de clar. Este cu neputință ca omul să nu păcătuiască totuși înaintea lui. Dar totuși, ca să ne oprim din nebunile noastre, să ne aducem de aminte de unde ne vine izbăvirea. Da, mărit să fie numele lui Iisus. Și scrie Scriptura iară că din păcat o să mă zi mama mea și în păcat voi muri. Și ajută-ne, Doamne, ca noi să nu murim în păcat și să murim mântuiți de tine, slăvit să fie numele lui Iisus. Doresc ca bunul Dumnezeu să binecuvintează toți prietenii mei și El să ne binecuvintează cu înțelepciune și cântarea care voi cânta-o, doresc ca prin cântarea pe care voi cânta-o să mai mângâi suflete întristate. Binecuvântat să fie numele lui Iisus. Aduc la cruce viața mea, Doamne, ca să o primești mai bine. Iar dacă Tu mai poți salva, te rog să pasă pâine. Eu sunt păcătos vin la calvar, o viață de rușine. În genunchi ca și un tălar, Doamne, fă ce voiești cu mine. În genunchi ca și un tălar, Hristos, Tu fă ce voiești cu mine. Doamne, m-am despărțit de ale crucii Tu, umblind prin căia mare. Iisus, m-am rătăcit și nu știu când, o, Domnul meu, și-am alunecat pe cale. Doamne, mi-a fost rușine ca să spui Iisus, ca să nu-ți înduri prigoane. M-am rătăcit și nu știu când, Doamne, și-am alunecat Hristos pe cale. Îți mulțumesc, Iisus, că ești cu mine, când anii grei băteau asupra mea. Îți mulțumesc, Doamne, că Tu mi-ai dat o nume de copilajul de Dumnezeu. Te-ai dat o mare cu apă în numele lui Iisus, ai primit din cer răsplată, frate. Dar toate acestea vor fi scrise în cer sfânt. Dacă-L primești pe cel săraca, frate, și se oprește altă casa, da.
păzind săraca Lazar. Să-l primești, frate, soră, în casa ta. Ura, fratele Comia, el vinde la ce rău, dar iubirea, frate, trebuie să fie sfântă. Aceasta vine din partea Domnului Iisus. Îți mulțumesc, o Domnul meu, că ești cu mine. Când anii grei băteau asupra mea, îți mulțumesc, Iisus, că Tu mi-ai pus pe ceata. Tu-ți vei veni de la I-ai dat un par cu apă în numele lui Iisus. Vei primi cu drag din iar răsplată, frate. Toate acestea vor fi scrise de Sus. Amin. De te afli îngrijorat, strigă către Domnul. De poboară de păcat, strigă către Domnul. Strigă către Domnul, orice te apasă. Strigă către Domnul, că El nu te lasă. Strigă către Domnul, orice te apasă. Pentru cauza vieții noi, strigă către Domnul. Pentru vremurii de apoi, strigă către Iisus. Strigă către Iisus, că El nu te lasă. Strigă către Domnul, orice te apasă. Frământat de ce vei fi, strigă către Domnul.
Amin. Binecuvântat să fie Iisus. Marcelino vă salută cu respect. Doamne ajută, vă iubesc pe toți prietenii mei. Dacă doriți să mă căutați pe... Dacă doresc ca oamenii să mă caute pe YouTube, cum să mă caute? Mă căutați pe YouTube, Mitică Pocăitul, cu mare respect. Doamne ajută, vă pup cu respect, să vă trăiască familia. Și vă doresc numai bine, pa!